Salutări din București și bine ați venit pe încă ceva. Numele meu este Marius și la acest canal găsiți discuții aprofundate pe tema Game of Thrones, recenzii la filme și seriale, discuții din entertainment, podcasturi din entertainment și foarte, foarte multe altele. Exact, dragii mei. Și asta este recenzie la film de film, adică este recenzia celui mai recent film pe care l-am văzut la cinema. Este un film care rulează deja de 200 de mâini în cinema. Eu am fost puțin în vacanță în perioada asta, așa că e momentul să facem recenzie la Ford v. Ferrari, sau cum îi spune în România, The Grand Challenge Le Mans 66. Like, what? Ford vs. Ferrari. Like, no, no. Marea încercare. Le Mans 66. Ok, asta este. Fără să ne pierdem timpul, hai să facem o treabă. You ready? I was born ready, Mr. Shelby. Hit it. Așadar, un film văzut la cinema, făcut de Goldman. Sau Mangold, fapt, nu e Goldman, e Mangold. Da, un film cu mașini făcut de Mangold. Pentru ce nu știm cine este acest Mangold, dacă ați văzut filmul ăla cu supereroi, care a fost puțin o mică victorie, să spunem așa, pentru Fox, numit Logan, omul a făcut și Wolverine, a făcut și Girls Interrupted și multe alte, multe alte filme. Așadar, dacă vă plac filmele astea făcute de acest Goldman Mangold, ei bine, le puteți vedea și pe ăsta. Ăsta este un film care a trecut pe sub radarul foarte multor oameni, pentru că a fost comunicat extrem, extrem, extrem de puțin. Nu a reprezentat un film, se pare, de demn de publicitate din punct de vedere al producătorilor și al studioului și mai departe. Ceea ce e foarte interesant, pentru că ăsta este un film care este foarte, foarte, foarte bun. Un film foarte bun, cu o premiză ușoară, pe fapt adevărat, e adevărat, dar care reușește să dramatizeze într-un mod fain toată povestea aia. Poveste reală, de altfel. În proporție destul de mare. De asemenea, în același timp, îmi dau seama că filmul ăsta este o reclamă foarte, foarte, foarte negativă pentru Ford. Pentru că există posibilitatea ca acest film să fi fost făcut inițial cu acordul Ford, urmând ca succesiv, după montaj, Fordul să fi spus, ok, we don't like this shit. Pentru că, la finalul filmului, ce-i drept, deși se întâmplă ce se întâmplă în film, e Ford v. Ferrari, există un oarecare râcă pe care o are față de Ford, ca să zic așa. De asta o să vedeți voi și voi în film. Filmul are părți bune și părți rele, dar aș spune că cea mai bună, sau cea mai, nu, hai să începem altfel. S-a trecut puține părțile, încât să trecem în revistă mai întâi părțile rele. La părțile rele aș spune că e puțin lung, asta cu siguranță, și doi, e clișeic. E clișeic. Adică, dacă iei un manual de cum să scrii un scenariu, urmărește foarte bine biturile deja consacrate. Dacă ești cât de cât, nu neapărat cunoscător, dacă ești cât de cât interesat de cum se scrie un scenariu și te uiți la filmul ăsta, îl vezi dinainte să se întâmple. Adică ești cu 10 minute în fața acțiunii, îți dai seama ce urmează, cum urmează și așa mai departe. Sunt anumite părți pe care îți dai seama că sunt făcute, nu neapărat de umplutură, dar sunt puse ca să poată să bagi următoarea scenă, sunt anumite hook-uri emoționale pe care le folosește foarte des, sunt niște părți cu montaj. Da, există acel moment în care vă sate că a trecut ceva timp între. A folosit montajul ca și trecerea timpului. Înțeleg, de acord că se poate utiliza, de acord că nu e nimic greșit în asta, dar parcă te așteptai ca, nu știu dacă te așteptai într-un cinema movie să vezi, sau poate că da, nici nu. Ideea este că nu mi s-a părut foarte creativ sau foarte mișto chestia. Dar astea sunt singurele părți negative. În rest sunt mainly părți pozitive. Mi-a plăcut faptul că colonna sonoră a fost foarte, foarte under-fucking-sold, foarte under-sold, a punctat doar momentele necesare. Mi-a plăcut foarte mult felul în care, deci Christian Bale, din nou, he kicks so much fucking ass, actorul ăsta este incredibil. Deci, din punctul meu de vedere, Matt Damon a fost ok în filmul ăsta, dar ce a făcut Christian Bale în filmul ăsta este fenomenal. Toată lumea joacă bine, evident, dar Christian Bale just steals the fucking show absolut de fiecare dată. Tot ce înseamnă camera work și colorization, foarte bine. Cinematografia, aș spune, există două părți în filmul ăsta, în punct de cinematografic. Există o parte documentaristică și e filmat semi-documentarist și o parte de action movie. Ceea ce e foarte interesant, pentru că toate scenele de mașină, sunt foarte bine filmate. Și îți dau o senzație de high stakes și de viteză
și de inevitabilitate, de potențial accident și așa mai departe, de fiecare dată. Ceea ce e foarte bine, pentru că dacă stai și te întrebi cât de bun poate să iasă un film cu mașini, te uiți la Fast and Furious și vezi că nu oamenii sar cu mașini în clădiri, ca să zic așa. Ăsta nu e cazul. E povestea a doi oameni, că despre asta e vorba de fapt, știi, în filmul ăsta. Nu e atât de mult despre Le Mans-ul ăsta, de-aia zic că și numele e puțin pretențios. Nu e vorba nici neapărat de Ford vs. Ferrari. E vorba despre două persoane. De fapt, cred că piciul cel mai bun l-aveți și într-un trailer cu Matt Damon, care spune: există unii oameni care sunt atât disperați, atât de obsedați să facă ceva, încât pur și simplu nu pot să pot opri până când nu o fac. And that's about it. Despre asta e vorba. Despre doi oameni care au avut un vis, e poveste adevărată. Doi oameni care și-au dorit foarte mult ceva și au făcut-o să se întâmple. Și simți chestia asta. Chiar o simți. În cineva puțin oameni, soția mea, eu am fost soția mea, soția mea a fost, ei, din punct de vedere, a fost un film extraordinar de bun, Piele de Găină, 100%, i-a plăcut foarte mult de Christian Bale. E atât de tare Christian Bale în filmul ăsta, încât te uiți la film, te uiți la acest Ken Miles, cheamă Ken Miles, te uiți la Ken Miles și tu nu-l vezi pe Batman. E foarte, deci îmi place Christian Bale de fiecare dată. Mi se pare că uneori acceptă rolul doar ca să one-up himself. Să ajungi la punctul care să te uiți la Christian Bale, zici, bă, nici nu știu care este el, de fapt. Care vreau că nu știi, deci nu e atât de bun om. Dacă ar fi să recomand un film între fața la cinema, cu siguranță. Și faptul că m-am dus la el, după ce două săptămâni mai târziu, n-am primit invitațiile și mai departe, îi fac și recenzia asta, vă spun că filmul ăsta merită văzut la cinema, absolut. Există filme mai bune în momentul de față? Nu. E unul dintre top 10 filme, cum spuneam în podcast cu Sucre, va fi top 10 filme pe anul ăsta? Încă nu mi-am făcut top 10-le. Dar există o șansă ca acest mare încercare Le Mans 66 să fie în top 10. E un film bun, toată lumea joacă bine. E un film regizat bine, e un film cu o cinematografie bună, e cu un sunet foarte bun. Și asta e o parte, că în afară de asta am început să vă spun, în afară cu una sonoră care e bine utilizată, tot ce înseamnă engines, crowds, atmosfera de eveniment sportiv, să zic așa, foarte bine făcută, fără... Ți-e ușor, de exemplu, să creezi tensiune și energie și dramă, cu volum foarte tare, cu motoare foarte... ceva foarte puternic, nu e caz. Nu e cazul, pentru că asta nu face altceva decât să-ți fure și din vizual. Și atunci există un balans. Mi-a plăcut foarte mult felul în care a fost construit. Și momentele de epilog, există câteva momente în care Shelby are niște perle filozofice, să le spunem așa, niște momente de gândire pe care le spune ca și story motel. Filmul e construit semi-documentaristic, să zic așa. Și asta face plăcere. Face plăcere. Îmbină foarte plăcut, foarte multe chestii interesante. Mi-a plăcut structural, v-am spus, este clișei, adică este textbook, să zic așa, structurat, dar nu pierde prin asta. Ci din contră aș spune că pentru ceea ce a vrut să obțină, a obținut perfect ce a vrut. Aș spune că este un film foarte bun. Nota mea pentru Ford vs. Ferrari este 8,5. Poate un 8,2... De fapt e 8,25, cam ăsta ar fi, știi? E la jumătatea între 8 și 8,5. 8 plus, dacă vrei să spunem așa. Dacă merită vă la cinema, absolut. Dacă e un film de cuplu, da, este un film de cuplu. Chiar că personajele principale sunt masculine. Există și o persoană feminină, personaj feminin care aduce un aport foarte bun filmului, așa că merge și cu prietena, soția, slash partenerul. De asemenea, dacă ar fi să-l vedeți la IMAX, nu trebuie să-l găsiți la IMAX, așa că o să-l vedeți cu siguranță pe un ecran mic, în o sală destul de goal. Dar nu ezitați, mergeți să îl vedeți. Cam atât pentru azi, sper că v-a plăcut, sper că v-a plăcut suficient de mult că să dați like-ul, share-ul și dacă v-ați făcut încă, apăsați subscribe și dacă le susțineți canalul absolut tot ce fel, o puteți face pe Patreon sau prin membership pe încă ceva, ambele vin în același loc, berea bună către mine și ocazional și către Vlad. Exact. Uneori și el primește câte o bere bună. Evident, făcând acest lucru, participați de asemenea și la întâlnirea. Aveți câteva beneficii de genul, veți primi ocazional un tricou, câte o surpriză în poștă. De asemenea, veți primi ocazional câte un giveaway. De exemplu, avem niște ceasuri Watchman. Și pentru cine vrea să participe la giveaway-ul pentru Watchman, în cazul de față, nu e vorba de Watchman în recenzie, dar am nevoie să ne spuneți la o întrebare, și anume, întrebarea este: ce scoate din valiză doamna agent FBI în episodul 5 din Watchman? Așa că vă rog să-mi spuneți în comentarii acest lucru. Evident,
trimiteți-mi și pe WhatsApp și pe WhatsApp, pe Instagram dacă vreți mesaj cu el și pe Facebook, e același lucru. Câștigătorul va fi anunțat în cursul săptămânii viitoare, mai avem două ceasuri în afară de asta, vine și recenzia la Watchmen, așa că până la viitoare, nu rămân încât să vă urez, ziua plăcută, mai bine, baftă!